Prieteni, Mișcarea Populară Antimafie întotdeauna, în permanență, a fost la straja acestei societăți și noi am vorbit întotdeauna de când ne-am format, despre esența criminală a acestei guvernări. Noi am adus la cunoștință opiniei publice informații care ne-au fost cunoscute și pe care nu le-am putut tăinui, pe care n-am avut dreptul să le tăinuim. Pentru că majoritatea presei din această țară este aservită puterii și dumneavoastră, cei care sunteți datori să cunoașteți totul despre această putere, nu aveți cum să auziți lucrurile adevărate, pentru că multă din presa lui Plahotniuc și Filat vă duc pe hățișurile unor alte informații și altor preocupări decât cele adevărate. Motivul acestei conferințe de presă este unul foarte și foarte grav. La data de 23 decembrie, în apropiere de localitatea Chetruș, raionul Fălești, a fost rănit mortal din armă cu țeavă lisă cetățeanul Paciu Sorin. Paciu Sorin, născut la data de 23/02/1978, domiciliat în Chișinău, Republica Moldova, proprietar al carierei de piatră din Balatina, raionul Glodeni. Spun rar aceste date pentru că este foarte și foarte important. Cetățeanul Paciu Sorin, născut la data de 23/02/1978, domiciliat în Chișinău, Republica Moldova, proprietar al carierei de piatră din Balatina, raionul Glodeni. Acest cetățean a murit la o vânătoare. A fost împușcat dintr-o armă de vânătoare, a murit la vânătoare. Cel care a tras asupra lui Paciu Sorin este Valeriu Zubco, procurorul Republicii Moldova. Eu nu vă pot spune decât cu emoție aceste lucruri, pentru că acest lucru a fost tăinuit de către înalta conducere a Republicii Moldova. Acest lucru a fost cunoscut deja la data de 24-25 decembrie de către cei care erau care au știut despre lucrul ăsta. Mă refer acum la Plahotniuc, care se pare că nu i-a permis lui Zubco să recunoască public acest lucru. Se pare că Zubco a vrut să recunoască fapta pe care a săvârșit-o în data de 23 decembrie în raionul Glodeni. Nu i s-a permis, pentru că are stăpân deasupra lui. Nu i s-a permis. Cel care a știut foarte exact despre cel care știe până acum și alături de Plahotniuc acoperă această crimă este Vlad Filat, care are Ministerul de Interne în subordinea lui, Ministerul de Interne care n-a investigat acest caz până la data asta. Până astăzi, deci acest fapt de ucidere a acestui om nu face obiectul unei investigații a poliției sau a procuraturii. Pentru că cel care stă în fruntea procuraturii, cel care stătea în fruntea procuraturii, Zubco, este criminalul care a tras în acel băiat. Zubco acum nu este la lucru. Zubco a făcut în zilele ulterioare, a făcut un ordin pe care l-a numit în funcția de procuror interimar pe Serbinov Igor și a plecat. A plecat la comanda stăpânului lui. Oamenii care au dobândit aceste informații, oamenii care s-au ocupat de dobândirea acestor informații au fost ofițeri, oameni cinstiți care au fost în pericol și au riscat cu totul ca să facă o investigație paralelă a acestei situații. Cei care ar putea fi martori în această crimă odioasă care s-a produs lângă satul Chetruș, aproape de rezervația sunt următoarele persoane. Pleșca Ion, președintele Curții de Apel, este unul care ar putea fi martor în acest dosar, care era acolo la vânătoare. Crețu Gheorghe, vicepreședinte al judecătoriei Curții de Apel, care se pare că era și el acolo la acea vânătoare. Stepanchevici Ion, pădurar, care locuiește în satul Viișoara, raionul Glodeni. Se pare că la fel știe multe despre acest caz
Damaschin Nicolae, membru CCA și din partea Partidului Liberal Democrat. Stimați prieteni, vă vorbesc despre un caz foarte și foarte grav. Așa cum vă spuneam, oamenii care au dobândit această informație au riscat foarte mult ca eu să pot veni și să vă aduc dumneavoastră la cunoștință lucruri și fapte pe care le săvârșește această conducere de surgintă criminală. Fapte adăugătoare asupra acestui lucru este că victima ar putea fi rudă cu Valeriu Sajen, mă iertați, Ghenadie Sajen. Nu pot vorbi fără emoții despre un caz atât de grav și îmi cer scuze pentru aceste emoții. Ghenadie Sajen, care a apărut alături de Plahotniuc în mai multe potlăgării de-a lui Plahotniuc, cel care a intermediat numirea lui Zubco în funcția de procuror general, director la Finpar Invest, firma implicată în mai multe preluări de terenuri în Chișinău, director la, sau șef la clubul Drive al lui Plahotniuc. Doar la data de 4 ianuarie, după ce au aflat despre o investigație paralelă, după ce unii au început să se teamă că poate să ajungă la urechile opiniei publice acest caz, doar atunci comisarul raionului Fălești, cojocarul Valeriu, a făcut un raport către viceministru Bodrug. Dau aceste date pentru opinia publică, pentru puținii ziariști din țara asta care mai pot investiga, pentru că altcineva n-a rămas în țara asta care să poată descoperi crimele acestei guvernări. Așa cum vă spuneam și concluzionez aici. Repet încă o dată. Paciu Sorin, născut în 23/02/1978 și domiciliat în Chișinău. Acest cetățean a murit la vânătoare, împușcat de către Zubco Valeriu, procurorul general al Republicii Moldova. Aceste date sunt aduse opiniei publice pentru a fi descoperite. Noi, Mișcarea Populară Antimafie, vom informa ambasadele străine, pentru că persoana a fost înmormântată, probabil. Nici asta nu este cunoscut foarte exact, în grabă. Nu există la ora actuală un act de medico-legal care să ateste foarte exact ce s-a întâmplat cu acest cetățean. Din unele informații care le dețin oamenii care au făcut o investigație paralelă, ar reieși că criminalii au vrut să ascundă crima sub un accident rutier. După care au încercat să prelucreze, așa cum spun ei, alte variante decât adevărul prin care Zubco a tras asupra acelui cetățean. Aceste versiuni pe care le pregătesc ei pentru opinia publică ar fi, v-am spus una, că această persoană ar fi murit într-un accident rutier, 2, că dacă nu pot face lucrul ăsta pentru că se pare că un medic legist n-a vrut să semneze un asemenea act, atunci această crimă odioasă să o ia asupra lui pădurarul Stepanchevici Ion, pe care ar încerca să-l determine să ia asupra lui această crimă, sau judecătorul Crețu Gheorghe de la Curtea de Apel, care se pare că este o persoană extrem de vulnerabilă. Plahotniuc a fost cel care l-a determinat pe Zubco să nu recunoască public crima. Plahotniuc a fost cel care a făcut tranzacția cu Filat ca să nu se afle acest caz public. Vă dați seama dumneavoastră, și fac acest lucru, fac un apel către toți, vă dați seama ce înseamnă să nu se descopere acest caz și să avem în continuare la conducere un procuror atât de vulnerabil. Lui Filat i-ar fi convenit să-l demită pe Zubco atunci când nu era atât de vulnerabil. Acum se pare că s-au înțeles cu Plahotniuc să-l dereguiască împreună. Spun acest lucru pentru că această crimă va fi foarte și foarte greu de descoperit. A fost făcută de oameni cu funcții de răspundere, oameni care dețin pârghii în statul ăsta, oameni care dețin în mâinile lor presă, mijloace de informare în masă, care vor veni cu alte informații și vor încerca să ascundă adevărul.
La fel cum până acum nu s-a aflat condițiile exacte în care a murit Valeriu Boboc. La fel cum a fost tăinuită deja de ruși crima de la Vadul lui Vode de anul trecut, fiți sigur că și această armată de ocupație condusă de Filat și Plahotniuc, pe care acum îl vor avea la mână pe Zubco, la fel vor face tot ce le stă în puteri să ascundă această crimă. Pe această cale fac apel către ambasadele din Republica Moldova. Și probabil că, nu probabil, dar în mod sigur, în scurt timp le vom pune la dispoziție toată informația de care dispunem noi. Noi nu am făcut investigații, noi suntem o mișcare politică și luptăm politic împotriva criminalilor ăștia. Dar există oameni care sunt cinstiți în țara asta și care nu pot suporta aceste crime. Din investigațiile pe care le-au făcut acești oameni, tot ce ne stă în puteri, vom face ca acest caz să fie elucidat. Ce întrebări aveți? Deci dacă nu sunt întrebări, vă mulțumesc mult și sper că acest caz să ajungă să fie descoperit.